Aici e bolovan. Filmezi. Stai să mă fac. Filmează aici, prin plan. Mă filmează. Nu, haideți, bă! Hai că ne cheamă! Trec! Prinde! Exact! Le-am prins, bă! Oprește! Oprește, rele! Oprește, mă! Bă, s-au căzut în râu, bă! În serios! Bebe! Bă, dar cum dracu? Las că se vede pe cameră! Uite, nu era plată, mă! Haide, pizza, Bă, frate, du-te, schimbă-te! Bă, aveți haine la mașină? Eu nu am. Cum ai, că ai zis că ai? Păi bluza am luat-o. Porterilor, ce-ați făcut? Mai am tricoul, mă. Ce? Și mă disperă prostul ăsta, că niciodată Da, nu oprește-l, mă. De ce nu ți-ai luat? Bă, pula! Păi mi-am luat-o, Ce, mă, cum ești? mi-am luat-o pe sus. Nu mă abuzi, nu vezi că toți avem geacă. Bă, frate, dacă vrei să dau eu anoracul meu și stau în tricou când asta mi cald. Perfect. Ți-l dau acum? Nu mă duc la mașină. Ba, te duci până la mașină. Dar nu ți sus la pantaloni. Nu e normal. Cum nu? Nu te Oprește-l da- în pula